După mine trebuie de ieșit la marșul suveranității, dar suveranitatea asta înseamnă că afară trupele rusești, suveranitatea internă înseamnă că tot teritoriul nostru trebuie să fie controlat doar de noi și afară ingerințele externe. Cineva ne blochează exporturile sau nu dă voie tirurilor moldovenești să treacă pe teritoriul Federației Ruse, asta este ingerință în suveranitatea noastră economică. Și trebuie să punem lucrurilor pe nume și să nu ne iei cineva conceptul de suveranitate al Republicii Moldova, pentru care oamenii în anii 90 riscau, fiindcă ieșeau la proteste știind că KGB-ul este activ, știind că domnul Voronin, fiind ministrul de interne, îi mai bătea sau trimitea acolo provocatori în rândul lor și așa mai departe. Oamenii au luptat pentru această suveranitate și noi n-am obținut-o ușor. Și pe urmă ne-am și apărat-o cu arma în mână, părinții noștri au apărat-o și trebuie să luptăm pentru suveranitate, nu așa cum spune George Simion sau Igor Dodon, dar așa cum este ea. Nu, și suveranitatea adică nu e doar așa concept teoretic, adică și practic. Mie îmi place cum amui s-o trezit, dacă observați săptămâna trecută, că hai iară să negociem cu rușii pentru gaz și energie ieftină. Eu zic, suveranitatea adevărată e că tu îți ceri înapoi centrala de la Cuciurgan, care era a noastră, aparține nou statului moldovenesc, adică acolo că Smirnov, da, a făcut separatism, pe urmă le-a vândut-o rușilor, tu dacă ții la suveranitatea Moldovei, tu trebuie să o ceri înapoi, nu să te duci să faci business cu cei care ți-au furat-o.